Salutare tuturor și bine ați la un nou episod. Astăzi vreau să ne jucăm Roblox. Dar înainte să ne jucăm Roblox, nu uitați să dați un like și subscribe. Hai să încercăm golul nostru să fie de 50 de subscriberi și like-uri, să strângem 10 like-uri acolo, la videoclipul ăsta. Așa că haideți să începem joaca pe Roblox. O să ne jucăm azi de Strongest Battlegrounds. Mă joc în general pe laptop. Îmi place foarte mult să joc jocul ăsta. Mai mult pe laptop îl joc, că sunt mai bun pe ăla. Aici nu știu, dar uitați că stați serios. Ok, e data, în fine. Văd că aici se bat oamenii. Hai să-mi iau și eu brutal, îmi iau brutal demon. Bun, haideți să continuăm. Nu știu, cred că o să mai iau de uite, dar nu. De ce era de funk? Shit, nu știu. Ignorați funkin', Friday Night Funkin'. O obsedați de pe jocul ăsta. Bine, și eu am fost obsedat, recunosc, dar în fine. O să facem și storytale-uri pe canalul ăsta. O să învăț cumva cum să editez, că nu știu să editez, deci da. O copil. Ok, cred că o să mai iau de unul. Văd că vin pe ok, am mers pe... Stai că vine ăla. Vine asta la altul. Bine, nu era, dar în fine. Stai că... Ce pana mea să știu. A, da, apropo de pana mea, țin să vă anunț că o să înjur. Deci, don't ask me why, nu mă întrebați de ce. Bap, n-am mătat. Marș, mă, de acolo. Ce să mai marș, că nu mai marș. Hai, mă, dar... Stai, mă, că dacă eram pe laptopul... Dacă știam și cum să pun, să fac captură de ecran. Stai că vine o puțină. Copil, ce să mai vin, că vin pe deac. Am. Demon 3. Nu, ce combo să mai... Stai că m-am luat celălalt prost. Bap, ok, o să-mi iau Blade Master. E de noob și de Mobile Kids, dar în fine. Mai filmează camera? Da, mai filmează. Sistem, în fine. Nu știu ce e aia, o să verific eu mai târziu, o să le fac dacă nu am făcut bine de pe asta. Dacă... De ce să mai fac bine? Bro, sunt pe telefon, normal că-s noob. Stai. No, mai urchi. Ok, o să fiu runner data viitoare dacă reușesc. Bine, nu data viitoare. Într-un videoclip dacă reușesc să mă ajute cineva. Cu camera de pe laptop care îmi capturează ecranul. Stai că-l omor pe copil. Așa de nu poate fi. Stai că ăsta încearcă să mă omoare. I love you. De rog, dă-i fatalitatea acolo. Sper... Ok, n-am murit.
Bam. Ignorați lagul, da. Doar ignorați. Stai că... Nu. Da. Era să zic, mai sunteți când mă joc cu prietenii, uneori se întrerupe sau ies din apel. Și aici întreb, mai sunteți, dar ce să mai vă întreb dacă mai sunteți, că noi îl dau, îți fur kill-ul. Ce să-i mai fur? Stai că vine! Uite că vine și vine cu viteză. Uite că vine și vine cu viteză. Bam! Bun. Mai super. Stai, mă, ce să mai fac pe telefon? După ce că ăla mai are daia de distanță și îți mai dă și câteva de mult. Cred că unii dintre voi acum aveți pretenția să-l omor. Dar ce dracu să-l omor, că... O să-mi dau și eu puțin mai așa. Ca să nu avem probleme cu lagul. Că sunt cel mai noob. Ok. Da... Fuck. Hai că... Nu știu, pula mea, nu știu. Stai că e bacon. Vino. Ah, dar vine prostul ăla, băga-mi și pula măta. Stai că nu pot să-l bat, că sunt de pe mobil. Pula mea. Pică mi-a arătat un